Bună ziua, dragi ascultători, și bine v-am găsit la o nouă emisiune. Astăzi vom vorbi despre cele mai înfricoșătoare profeții din Cartea Apocalipsei și relevanța lor în 2025. Cartea Apocalipsei sau Revelația lui Ioan este una dintre cele mai enigmatice și tulburătoare texte biblice, descriind sfârșitul lumii așa cum îl știm, dar și victoria finală a lui Dumnezeu asupra răului. Textul abundă în imagini simbolice, profeții și avertismente despre ceea ce va veni. În 2025, multe dintre aceste profeții sunt văzute ca fiind mai relevante ca niciodată, având în vedere crizele globale, tensiunile politice și progresele tehnologice. Cei 4 călăreți ai Apocalipsei, Apocalipsa 6:1-8. Călăreții reprezintă începutul sfârșitului, fiecare aducând o calamitate diferită asupra lumii. Sunt simboluri ale unor forțe destructive care deja pot fi observate în evenimentele globale din prezent. Călărețul alb, de-a lungul istoriei, a fost interpretat ca simbol al cuceririi religioase, politice sau ideologice. În 2025, unii îl asociază cu dominația tehnologică, influența unor superputeri globale sau expansiunea unor mișcări ideologice care pot destabiliza lumea. Călărețul roșu, războiul, conflictele armate din Ucraina, Orientul Mijlociu și alte regiuni sunt văzute de mulți ca manifestări ale acestui călăreț. Călărețul negru, foametea. Crizele alimentare accentuate de schimbările climatice, pandemiile de război, cum ar fi seceta din Africa și lipsa resurselor agricole, sunt corelate cu acest simbol. Călărețul gălbui, moartea. Pandemiile globale, cum ar fi COVID-19 și reapariția unor boli mortale, sunt văzute ca manifestări evidente ale acestui călăreț. Deschiderea pecetelor și judecățile divine, Apocalipsa 6:8. După ce cele 4 pecete sunt deschise, urmează alte calamități care zguduie lumea. Cutremure masive, Apocalipsa 6:12. Geologii avertizează că în 2025 riscurile de cutremure catastrofale sunt ridicate, mai ales în regiuni precum Asia de Sud, California sau Turcia. Aceasta corespunde profeției care vorbește despre pământul zguduit în mod dramatic, soarele care devine negru și luna roșie ca sângele. Fenomenele astronomice, cum ar fi eclipsele totale sau efectele schimbărilor climatice, sunt văzute ca prefigurări ale acestor evenimente. Trâmbițele Apocalipsei, Apocalipsa 8:6-11-19. Cele 7 trâmbițe aduc judecăți succesive asupra pământului. În anul 2025, mulți cred că anumite evenimente naturale și provocate de om se aliniază cu aceste profeții. Prima trâmbiță, grindină și foc amestecat cu sânge. Aceasta ar putea simboliza dezastre naturale, cum ar fi incendii forestiere masive și furtuni violente. A doua trâmbiță, marea este lovită, iar o treime din viețuitoarele marine mor. Poluarea oceanelor, exploatările petroliere și moartea în masă faunei marine sunt percepute ca avertismente. A treia trâmbiță, steaua absint, lovește râurile, iar apa devine amară. Aceasta ar putea simboliza contaminarea apelor cu substanțe chimice sau radioactive. A patra trâmbiță, o treime din lumină este întunecată. Unele interpretări moderne sugerează că acest lucru ar putea fi rezultatul unui dezastru nuclear sau al poluării atmosferice. Pecetea fiarei și controlul global, Apocalipsa 13:16-18. Aceasta este una dintre cele mai cunoscute și dezbătute profeții, vorbind despre o pecete care va fi impusă tuturor. În 2025, această idee este asociată cu tehnologia de supraveghere și control. Fără pecete nu vei putea cumpăra sau vinde. Tehnologii precum microchipurile implantate, ID-urile digitale sau plățile exclusiv electronice sunt văzute de unii ca începutul unei profeții.
Numărul fiarei 666. Mulți cred că acest număr este un simbol al unui sistem global totalitar care ar putea controla economia, politica și viața personală. Cele 7 potire a mâniei divine, Apocalipsa 16:1-21. Aceste potire aduc pedepse devastatoare, iar mulți interpretează aceste evenimente ca fiind tot mai plauzibile în contextul actual. Ulcerul dureros, pandemii și boli incurabile care continuă să apară și să se răspândească. Apa transformată în sânge. Unele văd simbolistica poluării și crizei apei potabile. Soarele care arde oamenii. Caniculele extreme și valurile de căldură sunt deja o realitate cauzată de schimbările climatice. Întunericul total. Aceasta ar putea simboliza un colaps al rețelelor de electricitate sau o eclipsă globală. Bătălia de la Armagedon, Apocalipsa 16:16. Descrisă ca fiind o confruntare finală între bine și rău, Armagedonul este văzut ca un posibil război mondial devastator. În anul 2025, tensiunile dintre superputeri precum Statele Unite ale Americii, China și Rusia, alături de crizele din Orientul Mijlociu, sunt interpretate ca fiind premergătoare ale acestei bătălii. Femeia îmbrăcată cu soarele și dragonul roșu, Apocalipsa 12:1-9. Această viziune simbolică vorbește despre lupta dintre biserică, femeia și răul cosmic, dragonul. În contextul din anul 2025, unii interpretează această luptă ca fiind conflictul dintre valorile tradiționale și secularismul sau ideologiile moderne. Căderea Babilonului cel Mare, Apocalipsa 18:2-24. Babilonul este adesea interpretat ca un simbol al unei civilizații corupte sau al unui sistem economic global care exploatează resursele și oamenii. Prăbușirea economică, instabilitatea financiară globală, crizele economice și decalajele tot mai mari între bogați și săraci sunt asociate cu această profeție. Distrugerea morală. Cultura modernă, percepută de unii ca fiind decadentă, este văzută ca un ecou al Babilonului biblic. Noul cer și noul pământ, Apocalipsa 21:1-27. Deși majoritatea profețiilor sunt înfricoșătoare, cartea Apocalipsei oferă și o speranță finală, distrugerea răului și crearea unei lumi perfecte. Apariția Anticristului și guvernarea globală, Apocalipsa 13:1-10. Anticristul este descris ca o figură puternică, carismatică, ce va uni lumea sub un singur guvern sau sistem. În 2025, scenariile legate de crearea unei structuri politice globale devin tot mai plauzibile, mai ales în contextul unor crize globale care cer un răspuns coordonat. Caracteristicile Anticristului. Este descris ca fiind un om al fără de legii, 2 Tesaloniceni 2:3 din Biblie, aducând înșelăciune și corupție. Va face un pact cu acțiunile lumii, dar va trăda și va aduce haos. În 2025, mulți asociază acest an cu figura Anticristului cu lideri politici sau tehnologici care promovează idei ce par să submineze valorile tradiționale și libertățile individuale. Semne cosmice și dezastre naturale, Apocalipsa 6:12-17 și Apocalipsa 8:7-12. Profețiile biblice menționează evenimente cosmice de proporții catastrofale care marchează sfârșitul vremurilor. Soarele, luna și stelele, schimbările cosmice cum ar fi eclipsele totale, supernovele sau fenomene meteorologice extreme sunt adesea legate de aceste profeții. Cutremure fără precedent. În Apocalipsa 6:12 se menționează un mare cutremur cum nu a mai fost vreodată. În 2025, creșterea activității seismice globale, mai ales în zonele din jurul cercului de foc al Pacificului, stârnește teamă că astfel de profeții s-ar putea împlini. Evanghelia propovăduită întregii lumi, Matei 24:14 legat de Apocalipsă. Înainte de venirea sfârșitului, Evanghelia trebuie să fie răspândită în întreaga lume.
Avansul tehnologic în anul 2025 presupune utilizarea internetului și a platformelor digitale care face posibilă răspândirea rapidă a mesajelor religioase, astfel că unii interpretează că acest pas profetic este pe cale să se finalizeze. Rezistența culturală. În unele regiuni ale lumii, persecuția religioasă și interdicțiile asupra creștinismului sunt văzute ca un ecou al profețiilor despre o opoziție față de adevăr. Semnul fiarei și transformarea economiei. Apocalipsa 13 din 16-18. Pecetea fiarei este una dintre cele mai dezbătute profeții. Aceasta implică faptul că fără acest semn, oamenii nu vor putea participa la activități economice. În anul 2025, schimbările tehnologice și economice sugerează scenarii similare. Moneda digitală și plățile biometrice, trecerea spre o economie fără numerar bazată pe sisteme biometrice sau ID-uri digitale, este adesea văzută ca precursor ale acestei profeții. Supravegherea totală și globală. Avansul tehnologiilor de monitorizare sporește temerile că libertățile personale vor fi erodate, aliniindu-se la ideea unui control absolut. Noul Ierusalim și speranța vieții eterne, Apocalipsa 21 din 1-7. După distrugerea vechiului pământ, profețiile vorbesc despre noul Ierusalim care va coborî din cer, simbolizând o nouă eră de pace și comuniune cu Dumnezeu. Semnificație teologică. Noul Ierusalim reprezintă speranța supremă pentru credincioși, o lume fără durere, suferință sau moarte. Relevanța în anul 2025 ne arată că într-o lume marcată de crize, mulți caută această speranță ca o mângâiere spirituală și o promisiune că suferințele actuale sunt temporare. Analiza impactului în anul 2025. Din partea perspectivelor religioase, mulți lideri religioși consideră că semnele vremurilor sunt tot mai evidente, chemând oamenii la pocăință și credință. Unele grupuri creștine interpretează evenimentele actuale ca pe împlinirea profețiilor, ceea ce duce la o creștere a interesului față de studiile apocaliptice. Impactul social. Frica de sfârșitul lumii alimentează teorii conspiraționiste, mișcări de pregătire pentru apocalipsă și chiar secte care promovează ideea unei distrugeri iminente. Dezbaterile despre moralitate, etică și tehnologie sunt tot mai frecvente, având în vedere posibilitatea ca lumea să se apropie de un punct critic. Reacția științifică și scepticismul. Comunitatea științifică rămâne sceptică față de interpretările literale ale apocalipsei, dar recunoaște riscurile reale, schimbările climatice, conflictele globale și avansurile tehnologice care pot crea dezechilibre majore. Care este rolul tehnologiei? Ei bine, dezvoltarea rapidă a inteligenței artificiale, tehnologiilor biometrice și a criptomonedelor este văzută ca având potențial atât pozitiv cât și negativ. Acestea sunt adesea asociate cu semnele profețite cum ar fi pecetea fiarei. Pe lângă evenimentele deja discutate, cartea Apocalipsei cuprinde o serie de alte profeții și imagini simbolice care oferă avertismente profunde despre destinul umanității. În contextul actual al anului 2025, acestea capătă noi dimensiuni, fiind privite atât ca și avertismente spirituale cât și ca reflexii asupra problemelor globale. Fiarele Apocalipsei, puterea coruptă și minciuna, Apocalipsa 13, 1 din 18. Cele două fiare descrise în Apocalipsă, una se ridică din mare și cealaltă din pământ, sunt simboluri ale autorității corupte și ale manipulării spirituale. Fiara din mare reprezintă un sistem politic sau militar puternic descris ca având 7 capete și 10 coarne. Interpretările contemporane o asociază cu alianțe globale sau regimuri autoritare care amenință libertățile fundamentale. Fiara din pământ. Aceasta are rolul de a susține fiara din mare prin înșelăciune, iar unele voci o identifică cu manipulările religioase sau tehnologice, având legătură cu semnul fiarei, pecetea obligatorie.
În 2025, evoluția tehnologică rapidă, cum ar fi fake news-urile, adică știrile false și manipularea maselor prin inteligență artificială, par să susțină aceste imagini biblice. Judecata de apoi și Cartea Vieții, Apocalipsa 20:11 din 15. Această profeție descrie momentul final al istoriei omenirii, când fiecare suflet va fi judecat după faptele lui și în funcție de faptul dacă numele său este scris în Cartea Vieții. Simbolismul Cărții Vieții în teologia creștină este o reprezentare a mântuirii și a relației personale cu Dumnezeu, iar relevanța în anul 2025 arată creșterea interesului pentru spiritualitate și etică în fața crizelor globale, care sugerează că mulți oameni se întreabă ce contează cu adevărat în viață. Această profeție devine un memento despre responsabilitatea personală. Strângerea popoarelor la râul Eufrat, Apocalipsa 16 din 12. Apocalipsa prezice că râul Eufrat se va seca, pregătind calea pentru regii din Est să se adune pentru bătălia finală la Armagedon. Interpretarea modernă ne arată că în 2025 această profeție este asociată cu tensiunile din Orientul Mijlociu, o regiune în care râul Eufrat are un rol crucial. Problemele legate de schimbările climatice și exploatarea excesivă a resurselor fac ca râul să fie într-adevăr într-un proces accelerat de secare. Conexiuni geopolitice. Analiza conflictelor din această regiune sugerează posibilitatea unor alianțe strategice care ar putea duce la conflicte majore. Semnul femeii îmbrăcate cu soarele și punctul ei, Apocalipsa 12:1 din 6. Aceasta este o imagine a unei femei care naște un copil, dar este amenințată de un dragon, în timp ce această viziune are o semnificație profundă legată de nașterea lui Hristos, ea are și implicații profetice pentru sfârșitul vremurilor. Femeia reprezintă biserica sau poporul lui Dumnezeu, iar dragonul simbolizează pe Satana și încercările sale de a distruge planul divin. În anul 2025 această imagine simbolizează conflictul dintre bine și rău, precum și persecuțiile împotriva credinței. Sunetul ultimului trâmbiț, Apocalipsa 11 din 15. Ultima dintre cele 7 trâmbițe anunță venirea împărăției lui Dumnezeu și distrugerea definitivă a forțelor răului. Acesta este momentul culminant al Apocalipsei, iar aspectele contemporane ne arată că mulți cred că sunetul final al trâmbiței simbolizează o trezire spirituală globală sau o revelație dramatică despre adevărurile universale. Apocalipsa, deși înfricoșătoare în conținutul său, are și câteva mesaje importante pe care le putem aplica în prezent, și anume, pregătirea spirituală. Cartea este un apel la introspecție, căutarea adevărului și refacerea relației cu Dumnezeu. Responsabilitatea colectivă ne arată că profețiile indică o nevoie urgentă de a acționa împotriva răului și de a proteja creația divină. Speranța finală. Indiferent de dificultățile descrise, victoria lui Dumnezeu asupra răului este un mesaj central care aduce liniște celor credincioși. Anul 2025 pare să fie un punct de cotitură într-un moment în care omenirea trebuie să ia decizii importante cu privire la direcția în care se îndreaptă. Profețiile din Cartea Apocalipsei nu trebuie văzute doar ca o descriere sumbră a distrugerii, ci și ca un ghid pentru a evita catastrofa prin pocăință, compasiune și o întoarcere la valorile spirituale. Dacă vrei, putem discuta mai detaliat despre fiecare simbol al Apocalipsei sau despre cum diferite religii interpretează aceste evenimente. Doar că, pentru a continua această emisiune, vă rog să nu uitați să distribuiți materialul meu video și, desigur, nu uita să dai like și să lași un comentariu mai jos. Simbolismul. Cele 7 biserici sunt menționate în primele capitole ale Apocalipsei: Efes, Smirna, Pergam, Tiatira, Sardes, Filadelfia și Laodicea. Toate acestea reprezintă nu doar comunități creștine din Asia Mică, ci și stări spirituale ale Bisericii Universale.
Fiecare biserică simbolizează o epocă distinctă a istoriei creștinismului, iar în 2025 aceste mesaje sunt interpretate ca avertismente pentru biserica contemporană care trebuie să-și reexamineze misiunea și credința. Mesajele pot fi citite și ca reflexie asupra fiecărui individ, chemarea la pocăință și la o relație mai profundă cu Dumnezeu. Cartea sigilată cu 7 peceți. Această carte reprezintă planul lui Dumnezeu pentru sfârșitul vremurilor, care este pecetluit până când mielul, Iisus Hristos, este vrednic să o deschidă. Cele 7 peceți conțin judecăți asupra lumii, dar și eliberarea credincioșilor. Pecetea deschisă este un simbol al relevării voinței divine, iar în alte religii conceptul unui plan divin care se desfășoară treptat este comun în islam, cadrul divin, și în iudaism, deschiderea Talmudului. Cele 4 fiare, Apocalipsa 13:1 din 2 și Daniel 7 din 3-7. Simbolismul, fiarele din Apocalipsă își au rădăcinile în viziunile lui Daniel și reprezintă împărății, puteri politice sau forțe spirituale. Creștinismul tradițional. Fiarele sunt simboluri ale alianțelor malefice sau ale guvernelor care subjugă popoarele și se împotrivesc lui Dumnezeu. Perspectiva geopolitică în 2025, avansul unor regimuri autoritare sau tendința către globalizarea excesivă sunt văzute ca împliniri ale acestor imagini. În alte religii, fiarele pot fi asociate cu puteri demonice din credințele hindușe sau djinii malefici în islam. Babilonul cel mare, Apocalipsa 17:18. Simbolismul. Babilonul este un simbol al corupției, bogăției materiale și a decăderii morale. Este descris ca o curvă care domnește peste împărățiile pământului. Babilonul poate fi văzut ca o figură istorică, cum ar fi Imperiul Roman, sau ca o metaforă pentru societatea materialistă modernă. În anul 2025, Babilonul este asociat unor sisteme economice și culturale care prioritizează profitul în detrimentul valorilor umane. Iar în alte religii, islamul vede decadența morală ca un precursor al sfârșitului lumii, similar cu ideea Babilonului. Simbolismul în cele 7 trâmbițe, Apocalipsa 8:11, marchează judecățile progresive asupra lumii, fiecare aducând o calamitate, grindină, foc, apă, transformată în sânge sau întuneric, molime sau războaie. În teologia creștină, trâmbițele reprezintă avertismentele divine, chemând omenirea la pocăință înainte de sfârșit. În anul 2025, schimbările climatice, epidemiile și conflictele globale sunt văzute ca paralele contemporane ale acestor judecăți. Conexiuni interreligioase. În hinduism, sunetul conquistelor divine, Shankha, simbolizează schimbările cosmice, iar în islam, trâmbița îngerului, Israfil, marchează începutul judecății. Armagedonul, Apocalipsa 16 din 16. Armagedonul, ca și simbolism, este locul bătăliei finale între forțele binelui și ale răului. În perspectivele creștine, Armagedonul simbolizează lupta supremă unde Dumnezeu va învinge forțele răului pentru totdeauna. În anul 2025, crizele geopolitice și tensiunile nucleare sporesc temerile legate de o confruntare finală. Locul Armagedonului este identificat simbolic cu zonele de conflict actual. În alte tradiții, islamul are conceptul de Malhama al-Kubra, Marea Conflagrație, care prefigurează judecata. Noul Ierusalim, Apocalipsa 21:1 din 7. Noul Ierusalim reprezintă împărăția perfectă a lui Dumnezeu, unde nu va mai exista suferință, moarte sau păcat. În creștinism, este viziunea finală a mântuirii și a comuniunii cu Dumnezeu. În anul 2025, mulți văd această profeție ca un simbol al speranței în vremuri de criză globală, sugerând că umanitatea poate atinge un echilibru dacă se întoarce la valorile morale. În alte religii, conceptul unei vârste de aur este prezent în hinduism, Satya Yuga, și în islam, revenirea la Edenul Paradisului. Perspectivele interreligioase asupra Apocalipsei.
Islamul, Coranul, menționează multe semne ale sfârșitului vremurilor, precum venirea lui Mahdi, revenirea lui Isa Isus și judecata de apoi. Similaritățile cu Apocalipsa creștină sunt evidente în simbolurile distrugerii și a reînnoirii. În iudaism, profețiile din Tanah vorbesc despre zilele lui Mesia și despre reînnoirea lumii, unele imagini, cum ar fi lupta finală, fiind asemănătoare cu cele din Apocalipsă. Hinduismul, sfârșitul ciclului actual al lumii, Kali Yuga, implică distrugerea și renașterea universului, similar cu viziunea unui cer nou și pământ nou din creștinism. Budismul, conceptul de impermanență, distrugerea ciclurilor karmice, are paralele simbolice cu Apocalipsa, deși accentul este pus mai mult pe eliberarea individuală decât pe un sfârșit universal. Încheiem această emisiune fascinantă prin profețiile din Biblie, Cartea Apocalipsei, reflectând asupra mesajelor sale de avertisment, judecată și speranță. Într-o lume în continuă schimbare, Apocalipsa ne cheamă la o introspecție și pregătire spirituală, iar indiferent de frământările actuale, speranța unui cer nou și pământ nou rămâne un far călăuzitor. Într-o lume plină de întrebări, Cartea Apocalipsei rămâne o sursă de răspunsuri și provocări. Fie că o privim ca pe un avertisment sau o viziune a speranței, fiecare simbol ne îndeamnă să reflectăm asupra propriilor alegeri, să păstrăm vie credința și să căutăm un viitor mai bun. Până data viitoare să mergem înainte cu înțelepciune și curaj, iar dacă mai aveți nevoie de alte întrebări pe această temă, sunt prezent și în rubrica de mesaje mai jos de acest video, în rubrica de comentarii. Vă doresc o zi bună în continuare, la revedere!